Vezi că nu-i corect. Era 1-1, acum e 2-1. De la mine că mă bag eu, că-ți descurc. Da, se întoarcă. Nu. E al casei, gata. Bă, ce... Ca al meu. Dar la alții mai mare prinde. Da, ale mai mari. L-ai cântărit? Nu. Hai să ți-i țin, de Hai, Bandiță. A? Hai te pup. Bravo. Ia uite ce frumos. Cum îl cheamă? Fănică, nu am zis? Fănelul, Să-l botezăm. Vezi că tu trebuie să mergi undeva. Să zici? Și te duci. Am făcut mătanie, frate. Și da, am vorbit cu el. Ce pește o Da, da.